Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pentru cei din Zodia Capricorn. Păi, cei din Zodia Capricorn, în primul rând, încep pentru ei cu o veste bună, în sensul că dacă așteaptă ca o femeie mai brunetă să ia legătura cu ei sau să se întâlnească, uite că de această dată se întâmplă și acest lucru. Dacă sunteți doamne din Zodia Capricorn, să știți că vă veți întâlni cu o persoană care face parte din viața voastră sau poate a făcut la un moment dat parte din viața voastră. Ideea este că odată cu această întâlnire, multe lucruri se vor schimba între voi doi. Sau poate, cine știe, este vorba despre o nouă iubire. Aici, din câte văd, avem inițialele E, I, O, P, A. Avem, poate să fie nume și prenume, A și P. Da? Ceva de acest gen. Sau poate că nu neapărat nume și prenume, poate să fie și alte lucruri care vă avertizează. Da? Pe lângă asta văd că veți avea parte de un câștig. Poate că această persoană vine la voi cu un cadou. Da? Este tot un câștig pentru voi. Bun. Se întâmplă anumite schimbări în viața voastră, așa cum am zis, sunt schimbări benefice care se întâmplă acum în luna februarie. Aici la voi nu cred că este vorba de schimbări doar din punct de vedere sentimental, ci cred că aceste schimbări sunt cam pe toate planurile, și din punct de vedere financiar și al iubirii, da? O parte dintre voi văd că vă gândiți să vă mutați undeva, poate să schimbați casa, orașul, țara, cine știe. Fiecare dintre voi se poate gândi la o anumită schimbare. Voi văd că vă gândiți să porniți la un drum, însă văd că momentan nu cred că faceți drumul respectiv în luna februarie. De ce? Pentru că aveți destul de multe obstacole, aveți destul de multe piedici. Aici este posibil chiar să vă trebuiască o anumită sumă de bani și în acest moment să nu o aveți și atunci încă mai stați pe gânduri. Atenție că este posibil o parte dintre voi să luați niște amenzi și să luați niște amenzi destul de mari, încât să vă faceți griji că nu le puteți plăti. Sau poate că vi se ia, nu știu, permisul de conducere și vă faceți griji că nu mai puteți să conduceți. Da? Deci indiferent despre ce este vorba, este ceva care vă necăjește destul de mult, pentru că cumva vă afectează viața aceste lucruri. Da? Mai văd aici o întâlnire cu o anumită persoană. Aici nu vorbim din punct de vedere romantic, ci mai degrabă vorbim din punct de vedere al prietenilor. Vă sfătuiți cu o anumită persoană, poate în legătură cu o altă persoană sau în legătură cu problemele care vă apasă. Mai văd aici că veți avea o parte de o surpriză neașteptată într-adevăr, dar este vorba despre o surpriză mai mică, nu este ceva foarte măreț. Poate, cine știe, o persoană la care nici nu vă așteptați vine și vă oferă un buchet de flori, așa, pe neașteptat. Da, poate să fie și o astfel de situație. Mai văd aici pentru voi că în luna februarie vă îndepărtați de anumite persoane, pentru că aceste persoane nu mai sunt benefice pentru voi. Cumva aflați că aceste persoane v-au mințit cu ceva, v-au trădat cu ceva, v-au înșelat, da? Și nu mai vreți să acceptați acest lucru. O parte dintre voi este posibil ca în această lună februarie să participați poate la o înmormântare, nu știu, sau ceva de această natură. Nu neapărat că e înmormântare din familia voastră, dar poate să fie vorba despre o cunoștință.
pe data de 8 februarie sau în jurul datei de 8 februarie, văd că aveți niște gânduri și aceste gânduri sunt, poate că trebuie să luați niște hotărâri, iar aceste hotărâri nu le puteți lua până nu vă gândiți destul de serios la ele și nu doar că vă gândiți serios, dar trebuie să luați niște hotărâri cu gânduri raționale. Nu cred că sunt hotărâri pe care să le luați cu inima. Pentru că, din câte văd aici, sunteți prea cufundați în gândurile voastre. O parte este posibil ca aceste gânduri să fie pentru că vreți să cereți pe cineva în căsătorie sau că vreți să faceți un pas în plus cu persoana respectivă și nu știți, încă nu sunteți suficient de hotărâte dacă să faceți pasul. Și atunci, probabil că din acest motiv sunt și aceste gânduri destul de raționale, pentru că pe undeva vă doriți, dar pe de altă parte, parcă vreți să mai trageți puțin de timp, pentru că persoana respectivă încă nu v-a convins suficient de comportamentul său, de temperamentul său și așa mai departe. Bun, hai să mergem mai departe. Da, văd aici la voi că această lună februarie se bazează, este în mare parte, gândurile voastre sunt legate de ceea ce simțiți, de inima voastră, de partenerul vostru sau de partenera voastră sau de o anumită persoană nouă pe care o veți întâlni, pentru că cumva când sunteți bucuroși în inimă, aveți aceea stare cu fluturi în stomac, când aveți niște gânduri mai negative în legătură cu persoana voastră dragă. Dar lucrurile se vor rezolva, numai că trebuie să aveți și puțină răbdare. Bun, pe lângă asta, văd că aflați niște vești care pentru voi sunt niște vești benefice. De ce spun că sunt benefice? Chiar dacă nu sunt benefice pe moment, sunt benefice în timp. Este cumva un motiv de ușurare pentru voi, aș putea spune. E ca și cum, nu știu, ați dus până acum grija la ceva și acum vine o anumită persoană și spune ok, hai că te ajut, hai că luptăm împreună pentru lucrul respectiv și atunci, da, este un motiv de ușurare pentru voi. Dar haideți să vedem ce mai putem afla noi din ceașca de cafea. Wow, un noroc și o veste foarte bună se îndreaptă spre voi pe data de 4, 14 sau data de 24. Bineînțeles că nu pentru toată lumea poate să fie în aceeași zi. Văd că veți avea parte inclusiv de intimități cu o anumită persoană, poate să fie pentru o parte dintre voi vorba doar de o aventură, pentru alții poate să fie vorba de ceva de lungă durată. Văd că aveți inițiala Y, poate că așteptați o persoană cu această inițială sau se află într-un oraș sau într-o țară cu această inițială. Nu știu dacă pentru voi înseamnă ceva Y, un cuvânt cu Y, care începe cu Y. Așa cum am spus, poate fi numele persoanei. Da, văd că vă întâlniți cu destul de multe persoane. Într-adevăr, ce mai văd aici este faptul că văd că în luna februarie urmează să vă certați cu o anumită persoană de la locul de muncă. Un pic de atenție. De ce spun un pic de atenție? Pentru că voi cred că aveți încredere oarbă în această persoană.
și cumva această persoană, într-un fel sau altul, urmează să vă trădeze și bineînțeles că nu o să vă pice bine acest lucru. Este vorba despre un bărbat care poate fi mai chel sau îi place să iese așa mai mult în evidență, să se laude cu rezultatele altora sau că lucrați împreună la un proiect și vrea să adune singur roadele. Ceva de această natură. Eu cred că este genul de persoană destul de toxică și nu doar că este toxică, dar este o persoană destul de narcisistă. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună februarie cât mai frumoasă. La revedere!